Noi laptele îl cumpăram de la magazin, dar acum este de casă, dimineața la copii cu cereale, cu macaroană, cășuță, e mult mai bine. Și restul care rămâne îngrămădim și că facem cașă. Și îl punem în butoi și adem beci. O păstrăm pe iarnă. Mulțumim frumos pentru organizația asta. Crește mari să ne mulțumim. Am învățat cum să curăț unghia, cuticula, cum să curăț, cum să alungești cu șablonul, cu gelurile am lucrat. Vreau să mă dezvolt mai mult, adică să mai fac cursuri,